Bună ziua! În această zi frumoasă, aceste două suflete pereche au hotărât să-și unească destinele într-o nouă celulă a societății. Necătând la sărăcia... Haide, măi, odată. Da, подожди. Necătând la sărăcia în care țara... Nu, ладно. Значит, кто Alina? Alina, tu ești de acord să iei de soț pe Nicolae, să-i cheltui toți banii și să-i mănânci nervii pe dinăuntru? Ui, маленькая, хорошая. Nu, Nicolae, tu ești de acord să iei de soția pe Alina, să crești copii străini și să trăiți până la adânci bătrânețe? Da. Vă declar prost și soție. Soț și soție. Как у вас? Горько! Амар! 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 Целуй ее! Nicu, trezește-te! Nicu, trezește-te! Am ajuns în Chișinău cu 20 de lei, fără de bani în portmoneu, dar cu vise câte vrei și o să le îndeplinesc pe toate. Când sunt cu amicii mei, doar cu ei totul se poate. Suntem 3+3. Ridic vălul și îți imaginezi? Alex era mireasă. Puișor, noi măcar am scos bani la nunta asta. Hai, poți să ajungi, da? Nu-ți place puișor? Da, poate ursuleț. Băi, Alex, asta e prea de tot. Drept spune lumea. Nunta schimbă oamenii. Apropo, dar ce tort ați luat la nuntă? Că mi-e așa de tare mi-a plăcut. Dima, hai nu ridic, tu n-ai pus bani la masă. Ei, da. Băi, la mine chiar e serios, dar voi râdeți. Apropo de seriozitate, uite ce am găsit eu. Din like-ul și comentul tău, Alina. Iar nu rupe opera de artă. Romanticule. Bodybuilderule. Auzi, bodybuilderul vostru a slăbit cu 1 kilogram și 400 de grame. În special pentru nuntă. Băieți, eu vă rog frumos, hai asta să rămână între noi, da? Nu vreau să afle nimeni. Ce, Ludwig? Erai pus un cactus? Adică ieri, adus-o pe vaz, în cameră. Cactus? Ah, da, stă lângă calculatorul doamnei Gabriela. Care doamna Gabriela? A, mări am vrut să spun. Parcă acum mi-aduc aminte. M-a luat așa de guler și m-a tras în apartament și mi-a spus: hai cu mine, poetule. Ce, Marie, ce notă? Lupen, eu când pe tine te-am întrebat cine e profesor, tu ce mi-ai spus? Gabi Marcu? Da, corect. Și tu nu ai putut să specifici că Gabi Marcu e femeie. Eu în zadar mi-am făcut make-up, cofură. Dar ce notă ți-a pus? Nu mi-a primit proiectul. Eu îi explic ei că am fost la deschiderea clubului, am avut spa-salon și a zis că asta nu e motiv. Voi vă imaginați? Ea femeie și nu m-a înțeles. Lasă, Marie, lasă că te descurci tu cumva. Voi două să mă ajutați, da? Ana? Eu nu pot. Eu m-am înscris la cursuri de culinărie. Da. Lupe? Ce te uiți așa la mine? Eu tot nu pot. Eu predau cursuri de culinarie. Fetul, eu ce să fac acum? Mary, gândește-te mai bine. Uite, Ludwig, Mary vorbește despre tine. Normal, cred că povestește fetelor despre seara de ieri. Numai nu Ludwig. Uite, Ludwig, vine Mary. Auzi, băiatule, hai să vorbim între 4 ochi. Între 6 ochi. Cum a spus Bruce Lee, I'll be back. Dar nu spus asta terminat.
Da, măi. Auzi? Eu am o rugăminte la tine, dar asta să rămână doar între noi. Clar lucru rămâne doar între noi. Eu am de prezentat un proiect până vineri. Mă ajuți? Mări, pentru tine fac orice. Mersi. Nici nu știu cum să te mulțumesc. Eu știu, poate o cină romantică? Auzi, ție nu-ți pare că întreci măsura? Cum vrei, dacă te descurci singură? Ok. Dar despre asta nu află nimeni. Nu află nimeni. Ok, pa. Puișor, ne vedem de seară. Așa-mi place că e rău. Și cine credeți că era mireasa? Cine? Alina! Alina. Alex, vă închipuiți? Eu eram vornicelul. Limuzină, flori, dansatori, focuri de artificii. Dar ce rochi avea? Dar mai mult nu vă zic nimic. Și credeți că mă cumpărați cu 2 tartine? Mai pe scurt. Când treceau... Oh, uite, mirile și mireasa au sosit. Aman! Aman! Băieți, voi nici nu vă închipuiți cum au torturat ele pe mine. Serios. Sărăcuțul de tine. La care tartină te-ai predat? La prima sau la a doua? Băieți, am o veste proastă pentru voi. Măca mea spunea că visele de joi spre vineri se împlinesc. Ei, dar dacă n-am fost împreună la nuntă, măcar la zamă să fim împreună. Dar unde aveți de gând să vă petreceți luna de miere? Îmi place mie de Alina. Trebuie numai decât să vă bateți joc de mine. Nicu, dacă totul e așa de serios, Te rog, Luceață. eu îți propun general ca tu să o ignori. Adică nu arata că îți place de ea. Fii și tu stăpân pe serie, fii bărbat. Poftim, Maria. Aha. O ignori prima zi, o ignori a doua zi și a treia zi ea deja e logodit cu altul, gravidă, frumos, tot normal. Nicu, pe fată trebuie să o cucerești cu cuvinte frumoase. Jose Armando, când o cucerit-o pe Conchita, Doamne, și mai spune, Doamne, să plângi de alta. Spune ceva dulce. Tort. Ce tort? Păi, tortul e dulce. Of, Guadalupe, tu cu serialele tale ai rămas chiar în urmă. Fetele în ziua de azi doresc acțiune. Uite, poți să-i cumperi ceva. Nu scump, simbolic. Un iPhone 5S. Mary, nu contează ce-i dai. Pe o fată o impresionezi cu inteligența ta. Da. Și când ai să mergi la întâlnire, să o iei pe Ana cu tine. Să vorbească ea în locul tău. Tare mai sunteți deștept să dați sfaturi la alții. V-aș vedea pe voi în locul meu. Nicu, noi am încercat să te ajutăm și îți dorim mult succes. Eu, din păcate, trebuie să plec, am o întâlnire importantă. Alexandru, da. Tu când îți devii deja matur? Tată, hai nu începe iar cu morala asta ta. Eu la anii tăi nu aveam tot ce ai tu acum. Tu deja ai 23 de ani. Nu întrerupi pe tata. Eu la vârsta ta deja... Tu știu, tată, cine ai fost la vârsta mea cât se poate. Ai fost un băiat simplu de la sat, care a venit la Chișinău și a absolvit universitatea cu diplomă roșie. Și după asta ai făcut armata, te-ai întors acasă când aveam 2 anișori și ai început să importezi asta. Gata. Ajunge. Eu nu despre asta vreau să spun. Cum merg treburile la tine? De când mi-ai luat apartamentul, treburile merg mult mai bine. Am auzit că trăiești cu colegii tăi. Da. Ce condiții aveți acolo? Destul de bune, camera aparte, largă, spațioasă, patul destul de moale și comod. Adică băieții tot au făcut după feng shui. Mai pe scurt, pentru ce eu te-am chemat? Eu cu mama ne-am gândit, am vorbit și eu am decis să-ți închidem cafeneaua. De ce? Cum de ce? La facultate nu te descurci?
business-ul merge prost, dar în primul rând ești iresponsabil. Tată, lasă-mă, te rog frumos, până la anul nou. Te rog. Bun, dar după anul nou mai vorbim. Alina, salut! Nu arăta că îți place de ea. Fii bărbat. Bună, Nicu! Noroc! Ai pregătit documentele pentru transferul de azi? Fă-ți-le singură. Cine se iau la tine aici? Nicu, te simți bine? Nicu, pe o fată trebuie să o cucerești cu cuvinte frumoase. Da, mulțumesc că ai întrebat. Ți le pregătesc acum, o clipă. Ce nu fac bine, nu înțeleg. Pe o fată o impresionezi cu inteligența ta. Alina, tu știi că suma pătratelor catetelor este egală cu pătratul ipotenuzei? Ce? Nu, în sens că ți-am pregătit documentele. Păi, ce nu fac eu normal, nu înțeleg. Păi, sfaturile astea lor toate. Nicu, tu cu mine vorbești? Nu cu tine, cu dânsul. Adică cu... Managementul calității s-a dezvoltat de-a lungul anilor, răspunzând la nevoile companiilor. Ținând cont de gradul dezvoltării Pentru perechea următoare, vă rog să pregătiți managementul personal, la fel și capitolul 3. Mersi. Noroc, Lupita. Oh, chiar mă bucur că sunteți toți aici. Tu! Dar spate și eu. Și tu! Băgați-vă sfaturile voastre, știți unde? Dar tu tort i-ai propus? Nu e cu tortul ăsta pe ori. Vedeți care e buba? Ia te uite aici. Dietă transnistreană. Nu. Dar poate Kremlevskaya încercăm, a? Nu. Cum nu? Ana mi-a zis că ai slăbit după ea cu 5 kg. Ei? Eu atunci am schimbat cântarul. Ia, uite aici. Dietă mănâncă și slăbește. Asta cum? Că asta nu-i numai decât să faci sport, poți să mănânci ce dorești numai până la ora 6. Oh, uite, asta e pentru noi. Dar hai să ne înțelegem. Cine încalcă dieta? Îndeplinește orice dorință. Da. Da. Cât e ora? E 6 fără 5. Dată. Am mai încercat încă o dată, Alex, dar nu mi-a reușit. Mă tem, Alex. Lasă. Toți suntem. Uite, le bagi pe astea mici în ureche? În ureche? Da. De asta nu mi-a reușit mie atunci prima dată. Așa. Conectezi telefonul. Îl bagi în buzunar. Așa. Și mai departe? Verificăm dacă merge. Alex, tu mă suni.
Alo? Auzi? Parcă da. Da, cum? Acum te aud bine! Perfect. Și dacă nu reușesc ca Alex? Tot o să fie ok. Dacă nu înțelegi, tușești odată. Ce să fac? Tușești și am să ia să repet. Cum așa? Așa? Da. Bun, bine. Uite, astea sunt conspectele. Uite, de aici să-mi dictez. Bun? Nu-ți face grijă. Tu ai să reușești. Trebuie să-mi spui doar corect întrebarea. Dar dacă nu, am să-ți spun fiecare întrebare pe rând. Ok? Te-am înțeles. Adică, eu îți spun fiecare întrebare. Da. Dar dacă nu pot vorbi, apoi tu îmi spui întrebările, dar eu tușesc. Da. Următorul! Da, curaj. Plăcintă. Dumitru Plăcintă. Oh, domnul Plăcintă, ați venit în sfârșit să dați restanța. Luați bilet. Ai intrat? Aha, clar a intrat. Sunteți cam răcit? Da. Da, e sezonul gripelor. Luați loc. Ai tras biletul? Gata, vezi întrebările. Dictează dacă poți. Foi aveți? Eu? Nu. Poftiți. Dictează prima întrebare. Nu pot. Ce nu puteți? Nu pot să mă concentrez cu tusa asta. Clar, clar. Dictează prima întrebare. Tu dictează întrebările, eu am să tușesc. Ce ai spus? Spune mai tare. Domn profesor. Da. Da, la prima întrebare legată de utilizarea noilor tehnologii în viața de zi cu zi. E că tu ești mare. Să scriem un exemplu? Nu, ceva la general, pe scurt. Ha, gata, am găsit răspunsul. Deci scrie. Tehnologiile Informaționale în viața de zi cu zi sunt folosite. Mai rar. Mărari? Mai clar. Clar. Care mă clară? Mai rar, mai clar. Liniște. Mai rar. Atunci ascultă. Tehnologiile informaționale în viața de zi cu zi. Tehnologiile cum? Ce, ești prost? Tu ești prost. Eu sunt prost? Nu, mă scuzați. Tu asta. Băi, dă-te și casă. Vă rog, eu repede. E că dictez omul și mă duc. Mine statul nu mă plătește până la o bucată de noapte să stau aici până tu ți-i faci treburile. Hai. Repușor, ai ieșit, eu trebuie să încurc cabinetul. Vă rog. Amuia. Alungu! De cine e acolo să alungi? Stați-o alungăm de aici. Totul e clar. Dați biletul, dați lucrarea. Domn profesor, eu vă rog, domn profesor. Ne vedem la sesiunea următoare. Domn profesor, stai. Vă rog frumos. Ia-ți direa ziua bună, de la tată, de la mumă, de la frați, de la surori, Cât vrei și o să le îndeplinesc pe toate, când sunt cu amicii mei.